Dacă sunteți în aceste situații... Bine ați revenit! Astăzi o să vorbim despre trusa minimalistă din zona de ieftin și bun. Acum ceva vreme vă arătam trusa minimalistă din zona de high-end și vă spuneam atunci că am ales să vă arăt prima dată din high-end pentru că de obicei acolo avem tendința să cheltuim mai mulți bani și de multe ori se întâmplă să nu dăm peste produse bune sau să nu fie cele mai bune pentru nevoile noastre, deși se cheltuie foarte mulți bani. Astăzi, așa cum am promis și în clipul respectiv, vin în întâmpinarea voastră cu zona de ieftin și bun și vă arăt câte un produs din fiecare categorie care ar trebui să facă față nevoilor voastre și să aveți doar câte unul dintr-o categorie. La fel, dacă nu vă permite bugetul, dacă nu vă interesează ideea asta de make-up în detaliu și nu vă pasionează, cum mă pasionează pe mine să am produse din toate zonele și de mai multe feluri, dar hei, este și jobul meu. Și poate că nu vreți să dați bani, nu e neapărat că nu vă permite bugetul, dar poate că nu vreți să cheltuiți bani pe zona asta de make-up și aveți alte interese. Dacă vă aflați într-una din aceste situații, sper că acest clip să vă ajute și o să încep cu primerele. Ei bine, dacă sunteți pe zona de finish mat, dacă aveți ten gras sau ten combinat și porii sunt dilatați în zona cu exces de sebum, o descoperire recentă, dar care funcționează, este acest primer de la Rimmel London. Este cu textură lăptoasă, eu l-am mai arătat și pe stories, dar vi-l arăt și aici, că nu e siliconat și nu blochează la fel de mult porii ca un primer siliconat. Chiar dacă aici pare lucios, el imediat se matifiază și creează acel film netted de care fondul de ten prinde bine. Foarte bine m-am împăcat cu el. Să știți că are parfum în schimb. Dacă aveți tenul sensibil, nu e cazul să-l folosiți, mai ales dacă nu suportă tenul vostru parfumul. Dar ca și efect final să știți că funcționează și are un preț accesibil. Dacă vorbim despre zona de luminos și vă interesează un primer care să ilumineze, o să vă las o imagine aici pentru că nu mai am acel primer, dar îmi place foarte mult. Este de la Oriflame și este din gama D1. Mi-a plăcut foarte mult pentru că iluminează într-adevăr tenul și chiar l-am folosit în machiaje pe tenul uscat, pe mai multe persoane și funcționează foarte bine, la fel prețurile sunt accesibile. De fapt, la toate produsele de astăzi prețurile sunt accesibile. Dacă vorbim acum de fond de ten și ne întoarcem la zona de mat, un fond de ten care a funcționat enorm de bine pe tenul meu, când aveam tenul super gras, este acesta de la Elf. Îl găsiți în Kendra și cred că îl găsiți și în Douglas. El se numește Flawless Finish Foundation, are sistemul ăsta așa cu pompiță, e de sticlă recipientul, arată drăguț așa, e micuț, e relativ micuț față de alte fonduri de ten și puteți să-l cărați în trusa voastră, are finish mat, are acoperire de altfel dacă aveți și probleme cu acnea și cu siguranță o să vă mulțumesc dacă aveți exces de sebum. Dacă vorbim iarăși, ne întoarcem la zona de luminos și de finish glowy și satinat, poate, cel pe care l-ați văzut multă vreme pe rețelele mele de social media, că îmi place foarte mult în ultima perioadă, este Born to Glow de la NYX. Nuanța mea să știți că este Warm Vanilla pentru că am primit foarte multe întrebări care e nuanța mea. Warm Vanilla, sunt foarte multe nuanțe, cred că aproape de 40, dacă nu chiar 40, iar prețul este unul super accesibil. N-am ce să zic. Are acoperire pentru un Born to Glow, da, pentru un fond de ten care lasă finish glowy și rezistă. Da. N-am ce să zic mai mult despre el, pentru că deja am vorbit foarte mult despre părerea mea pozitivă despre el. Foarte bun. O să mergem la concealer acum și o să vă dau o singură recomandare pentru că e un produs care funcționează pe toate tipurile de ten, indiferent că este tânăr, matur, că este gras, că este deshidratat, că este uscat, că este sensibil. Ei bine, aceste concealere de la LA Girl Pro Conceal merg pe toate aceste tipuri de ten. Este un concealer lejer care nu încarcă, de aceea consider că poate fi folosit și de tenul matur. Nu usucă zona din jurul ochilor,
îl puteți folosi și ca bază pentru fardul de pleoape și are acoperire medie. Ce să mai, de la Vale are un preț accesibil, deci foarte bun. Ca pudra pe care o recomand pentru finish mat este de la Rimmel London, la fel o să las imagine cu ea aici, este o pudră compactă, iar dacă vă doriți o acoperire un pic mai lejeră, nu vreți să se simtă pudra pe față, să fie ceva care să matifieze, dar nu foarte tare, ci doar să fixeze machiajul, vorbim despre pudra de la RCMA. Nu este neapărat cea mai ieftină pudră, pentru că cea de la Rimmel London, de exemplu, are un preț super mic, spre deosebire de aceasta, dar pentru cantitatea pe care o are, este super bun prețul. Vorbim despre aceasta Translucent Powder, pentru că mai este una No Color, cred că se numește. Asta nu lasă film alb, doar fixează foarte bine și matifiază dacă asta vă doriți. În același timp, nu o simțiți pe față. Foarte mult timp am folosit-o pe asta și în kitul Pro și e foarte bună, îmi place. În continuare am două categorii de produse pe care nu le am fizic, dar despre care o să vă vorbesc și o să vă las imagini. Vorbim despre produse de sprâncene. Ce îmi place mie foarte mult ca și creion este creionul de la Catrice, este acela super subțire și puteți să creați un efect super natural cu el. Am impresia că au 4 sau 5 nuanțe, dar sigur vă găsiți nuanța potrivită. De asemenea, mascara pentru sprâncene care să le fixeze, care să le dea culoare sau dacă vreți un efect super natural. Nu vreți să folosiți creion, nici fard, ci doar ceva care să umple așa golurile, dar foarte natural și să așeze firele de păr în loc. Vorbim despre mascara de la Essence, sunt 3 nuanțe și le găsiți în toate supermarketurile posibile. O altă categorie la care nu am produs fizic, vorbim despre mascara de data aceasta și mascara pe care iarăși l-ați văzut și am vorbit despre el de-a lungul anilor pe canalul meu de YouTube, este de la Oriflame 5-in-1 mascara, acela mov cu peria super subțire, care se potrivește atât genelor lungi, cât și genelor mai scurtuțe, cât și genele care sunt deja curbate și cele care privesc în jos, ca să zic elegant. Așa că periuța aceea subțire intră la baza genelor și reușiți cu ajutorul ei să alungiți genele și de asemenea să le și curbați. Este negru și este super rezistent. Să nu mai zic de preț, că pentru ceea ce face e super mic prețul. O să merg în continuare la bronzer. Bronzerul e un pic tricky cu el în zona de ieftin și bun, doar că o să vă arăt o paletă care conține 3 produse și este de la Physicians Formula. Am aflat în ultima perioadă că sunt pe 1001 cosmetice astfel de palețele. Eu nu o am de acolo, dar prietena mea, Maria Dumitrescu, mi-a zis că există această paletă acolo, așa că puteți să o achiziționați. Ce conține paleta asta? Are o pudră compactă care este extraordinar de bună pentru matifiere. După cum observați, am folosit-o intens. Aici este o pudră de contur, e un pic mai în zona de gri, de rece, iar ultimul produs din zona asta de aici este bronzerul. Produsele astea sunt foarte pigmentate pentru prețul pe care îl are această paletă. De aceea, ce trebuie să știți este că dacă nu aveți tenul matur, puteți să folosiți și pudra aceasta în zona de sub ochi. Dacă aveți tenul matur, nu, pentru că are tendința să încarce puțin, dar lasă pielea super netedă. Puteți să folosiți pe față, în zonele cheie, dar nu sub ochi. Dacă nu aveți tenul matur, încercați, testați, s-ar putea să vi se potrivească foarte bine și să vă placă finish-ul pe care îl are așa super catifelat și are și acoperire mare. Când vine vorba de bronzer, trebuie să știți că dacă vreți să nu se așeze în pete, pentru că e super pigmentat, trebuie să folosiți o pensulă mare, pufoasă, care să distribuie produsul cât mai lejer. Și nu luați mult din recipient, da? Vă spuneam, produse foarte pigmentate pentru prețul pe care îl au. Dacă vorbim acum de blush, nici n-am stat foarte mult să mă gândesc la blush când am ajuns în zona asta de ieftin și bun. Blushurile de la Wet n Wild le găsiți în farmacia Tei. Cred că le găsiți și în Douglas și în Kendra. Multe culori, au textură cremoasă, finish-ul este atât mat cât și satinat și culorile și cât de pigmentate sunt foarte mișto. O să mergem acum în zona de farduri și o să vă zic așa că dacă ne referim la farduri mono, fardurile de la Essence, acestea din gama Melted, nu le bate nimic
dar absolut nimic la prețul pe care l-au și la calitatea aceasta atât de bună. Sunt super, super bune. Sunt un pic mai moi așa la atingere, sunt bouncy și sunt metalice, sunt niște farduri super, super pigmentate și care ies în evidență, aduc un surplus de glam. Bineînțeles că le folosim în machiajele de seară. Sunt mult prea pigmentate și mult prea metalice pentru un machiaj de zi. Dacă vorbim de palete în cazul acesta, am două, dar sunt mai multe, cred că sunt 4 sau 5. Cei de la Revolution Pro au astfel de palețele. Eu am mai vorbit despre ele într-un clip din zona asta de ieftin și bun. O să vă las în descriere clipul. Asta este o variantă de farduri metalice, cea pe care o am aici și se numește Bewitch, iar cea pe care o am aici se numește Intoxicate. După cum observați, are farduri din zona asta de movuliu roșiatic și are atât farduri mate cât și farduri metalice. Hai să vi le arăt mai de aproape. Asta este Intoxicate, iar asta este Bewitch. După cum observați, fardurile sunt cremoase, adică le și vedeți că sunt super cremoase și pot fi aplicate atât cu pensula. Umezite aș recomanda eu, ca să nu curgă fard pe obraz, pentru că ele sunt niște farduri metalice, dar par pigment presați și atunci e foarte ușor să pice pe obraz. Sau mai ușor aplicate cu degetul. Foarte bine funcționează așa. Mi-am dat seama acum că nu v-am spus nimic de iluminator și o să încep cu iluminator lichid. Este un iluminator de la Pupa. Știu, ăsta a fost în ediție limitată, dar să știți că tot ceea ce e lichid de la ei e foarte bun. Asta dacă suntem în zona de glowy, da? Ăsta este un iluminator lichid, se numește Glow Obsession. Să știți că mai au pe site, au colecția Glow Obsessions și în magazine, dacă nu mă înșel, și găsiți acolo o altă variantă, nu mai este asta cu pipetă, dar să știți că este la fel de bună. Și dacă vorbim despre un produs uscat, de data asta o să vă arăt un pigment. Da, știu. O să vă arăt un pigment. Vorbim despre pigmenții de la Kajol, ei au mai multe nuanțe. Ăsta este un pigment pentru machiajul ochilor, dar o să vă arăt așa cum se prezintă ca și culoare, da? Eu îl folosesc pe ăsta în machiajul mireselor și vreau să vă arăt cum e pe mână în momentul în care îl aplic ca iluminator, pentru că poate fi folosit ca iluminator fără niciun fel de probleme pe față. Îl vedeți cât este de pigmentat. Este super pigmentat, de altfel nu are particule foarte mari care să scoată în evidență ridurile de expresie sau porii și are iarăși un preț foarte, foarte accesibil. Pe ăsta îl găsiți pe colțul de makeup.ro. Pentru toate produsele, ca de obicei, o să aveți link în descriere. Mergem în continuare la produse de buze și o să încep cu creionul. Creionul este de data aceasta unul retractabil, da? Este de la LA Girl, se numește Ultimate Lip. Foarte bune creioanele astea. Sunt foarte cremoase și se așează foarte repede, adică trebuie să aveți grijă cu ele pentru că imediat se usucă, dar nu la modul ăla nașpa că usucă și strâng buzele, nu. Pur și simplu sunt waterproof și se păstrează în locul în care le aplicați. Ele arată cam așa, da? Și aici o să aveți nuanța. Sunt mai multe nuanțe, să știți, și vă spuneam că sunt retractabile. Și acum vorbim de două categorii de rujuri, și anume rujurile mate. Rujurile mate care pe mine mă fascinează în continuare după ceva vreme de când s-au lansat sunt rujurile de la Rimmel London și anume acestea Stay Matte. Ei au și varianta Stay Satin. Alea nu mă dau pe spate, dar astea sunt super legere, nu încarcă și nu usucă buzele absolut deloc. Unele nuanțe sunt mai opace, da, sunt mai pigmentate, altele sunt mai legere, dar indiferent ce ați alege voi, puteți să construiți să fie aspect uniform pe buze și vă spuneam, se simt senzațional, deși au finish mat. Nu simțiți că vă deranjează, nu sunt deloc incomode. Iar dacă vorbim de zona cealaltă de cremos și cu finish satinat, de data aceasta o să vă zic de rujurile de la Essence. Eu am mai vorbit despre acestea.
Au foarte multe culori, asta este din colecția This Is Me și ăsta este numărul 14, este preferatul meu, dar aveți foarte, foarte multe nuanțe de unde puteți alege. Eu le găsesc pe astea în magazinele DM. Și gata. Asta este tot. Asta este clipul. Sper că n-am sărit nimic. Ba da, am sărit ceva. Știu ce am sărit și am sărit intenționat pentru că nu am ceva ce să vă recomand din zona de ieftin și bun, din păcate. La momentul actual nu pot să spun că am descoperit un eyeliner care să-mi placă. Nu. Aș putea să vă spun că sunt bune creioanele de ochi de la Pupa, din gama Multiplay, mie le îmi plac foarte, foarte mult, sunt cremoase, le puteți folosi și pe buze și pe ochi, dar nu pot să spun că am un eyeliner lichid care să mă mulțumească din zona de ieftin și bun. Până în momentul de față, dacă voi știți unul, vă rog să lăsați în comentarii, sau poate știți mai multe, pentru că eu nu știu. Lăsați-mi în comentarii eyelinerul sau toate celelalte produse pe care le folosiți voi din zona de ieftin și bun. Sper că recomandările mele vă ajută să vă creați o astfel de trusă minimalistă, să spunem, adică cu un produs dintr-o categorie. Și asta a fost clipul de astăzi, vă mulțumesc că m-ați urmărit și de data aceasta ne revedem cu drag în clipul următor. Bye! Nu sunt perfectă, nici nu vreau, nici nu pot. Nu vreau să fac frumos când știu că nu n-are rost. Sunt încăpățânată și îmi place așa cum sunt. Și dacă nu-ți convine, eu nu n-am să mă plâng.